Unde pleci, mă, la mare fără revizie făcută? Unde pleci? Deci fii atent, la sxsauto.ro, la orice revizie cumpărată cu minim 3 filtre, primești un flash cadou. Adică ăsta, îl pui în motor în uleiul vechi, da? La 10 minute la relanti, apoi scurgi toată mâzga din el, înțelegi? Noi îl dăm cadou la orice revizie cumpărată, cu Rivanol, cu Lichimiorli, cu Moțul, cu Castor, cu ce vreți voi, da? Pe sxsauto.ro, dați-ne un telefon, identificăm filtre, tot ce înseamnă, noi suntem, hai pa!